O relație intimă abuzivă poate fi identificată prin 9 semne cheie de avertizare. Numărul 1. Ignorarea în zilele în care sunt nervoși. Numărul 2. Șantajarea, dacă refuzi rugămințile sale. Numărul 3. Umilirea prin doborârea psihologică. Numărul 4. Manipularea, pentru a te constrânge să faci sau să spui ceva. Numărul 5. Gelozia, față de tot ceea ce faci. Numărul 6. Control, unde mergi și cum arăți. Numărul 7. Intruziune, prin verificarea telefonului tău sau urmărirea locației tale. Numărul 8. Izolarea, față de prieteni și familie. Numărul 9. Intimidarea, să te numească nebună și să-ți inspire teamă. Yves Saint Laurent Beauty colaborează global cu organizații non-profit pentru a educa 2 milioane de persoane până în anul 2030 pentru a înțelege semnele relațiilor abuzive. Împreună putem acționa pentru a ajuta la prevenirea relațiilor intime abuzive. Abuzul nu este dragoste. Cunoaște semnele abuzului.